Eu aleg să fac parte dintr-un grup, pentru că nu suntem la fel, însă toți suntem din Biserica Philadelphia. Durează doar 3 luni și întâlnirile au loc săptămânal, doar o oră jumătate. Pentru că avem aceleași interese. Vreau să cresc în relația mea cu Dumnezeu. Să învăț cum aș putea să-mi aduc contribuția la creșterea comunității lui Hristos. La grup sunt acceptat așa cum sunt eu, indiferent de trecutul meu. Știu că relaționarea într-un mediu sănătos este cheia dezvoltării mele. Pentru că relația cu oamenii credincioși mi-a transformat viața și vreau și eu să fiu de folos oamenilor. Creez amintiri pe care le voi spune nepoților mei. Decât să dau scroll pe rețelele de socializare, mai bine îmi găsesc identitatea în Biblie, alături de oamenii care îmi vor binele. Vreau să fiu un exemplu pentru copiii mei. Pot învăța să fac ucenici oriunde și oricând. Pentru că oamenii serioși, din orice biserică dinamică, fac acest lucru. Știu că în momentele de descurajare am alături oameni care sunt gata să sară în ajutor. Indiferența nu este calea spre maturitatea spirituală. Plăcintele par mai gustoase la grup. Acolo învăț cum să mă rog și am înțeles puterea rugăciunii. Este forma mea preferată de a mă odihni și a fugi de rutina mea zilnică. Voi face parte dintr-un grup pentru că nu doresc să rămân izolată în mijlocul mulțimii. Acolo mă simt ca acasă.